Eu sunt Radu. Astăzi o să ne jucăm, cred că vedeți, Granny. Și o să dau toate astea la maxim ca să vă speriați. Da, atât la maxim. Da. O să dăm play. Mai întâi o să dăm pe price, adică să nu ne prindă. Și cam medium, da. Night vision. Că vreau să avem și night vision. Da. Și cred că știți povestea din spatele asta, nu? Day one. Pur și simplu este o bunică nebună care te-a răpit. Și tu trebuie să evadezi. Poți primi mai multe scăpări, așa am auzit. Adică nu mai putem scăpa. Ce este? Da, nu o să întreb deloc. Teddy, chiar dacă te am la mine în cameră, o să te las. Da. Nu, vă rog eu. Șobolani de pădure. O fântână este afară, nu că asta e un candelabru de la o fântână. Fântânile sunt afară, că un om normal la cap n-are o fântână în casă, nu? Voi aveți fântână în casă? Nu. Nici eu nu am. Cine are și da. Să scrieți în comentarii. Bine, acum nu vreau să vă zic nimic. Doar ce am și eu așa. Dar că ce e? Din Granny, pentru că nu știu ce nume are. Sau și nimic. Cred că de aici. Cum se aude, din 1800. Energy Park. De la mașină. Că asta e carteria de la mașină. Spider Key. Spider Key! Mamă, o să vedeți cum se ne ajută Spider Key. Cred că ne ajută cu totul. Cum se deschide ușa unui trabant? BMW. Tocmai s-a zis trabant. Battery car. Avem o idee cu bateria ca lui domnul Car. O să fac și partea a doua, apropo. Așa că dacă nu fac într-un singur videoclip, asta. Asta se spune acolo, da? Și glibia aia. Unde se folosește? Uite asta am nevoie. Sprite key. Special key, de fapt. La. Băi, șobolane de pădure. Unde te grăbești? Sunt copii pe aici. Chiar dacă ține intrat în casa lui Granny a fost.
Uite un plec. Se apucă oameni de mâncat sănătos. Nu vă mai țin la KFC. Și-am venit dacă acolo? Ei bine, am avut dreptate. Oh. Paiangă nu e acolo. Cred că știu. Bă, rog că aproape de un minut n-am mai vorbit. Dar foarte concentrat. Mă, nu o mai găsesc pe Granny, a plecat. A plecat să cumpere roșii la piață. A zis, hai gata pui, chiar dacă te voi omorâ ca un pui. Te las să stai aici acasă, poți să vadă, dar nu vei reuși. Da, dacă îmi pune așa capul aici. Da? Mi-a pus capul așa. Hei, de să nu mai tăia capul? Master Key. Unde se folosește? A, 2. Unde se folosește Master Key-ul? Adică o cheie misterioasă. La locuri misterioase, nu așa? Cabin now! Și chestii misterioase. Unde se află? Bun. Padlock. Deci, visezi logica. O să las asta. Nu. Nu cred că se folosește de unde cred eu. Dacă se folosește de unde cred eu asta, să găsi ceva. Și acum... Ce mai asta? Oh, nu. Hey! Padlock-ul. Păi padlock-ul... Spider King. Unde spun eu o carte? Mă duc la etaj. Oamenii nisipesc. Există oameni care au biblioteci întregi. Acum viețul meu. Cine ești tu? Da, aici e o persoană. Uite aici se. În numele lui Dumnezeu. Gata, s-a terminat videoclipul.